Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Așa cum v-am obișnuit, fac citirea pentru momentul prezent. Să vedem ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv. Citirea este generală, luați de aici doar mesajele cu care rezonați voi. Vin astăzi cu un mesaj din suflet pentru voi. Vă mulțumesc pentru tot sprijinul pe care mi-l acordați, pentru mesajele frumoase, pentru căldură și energia voastră bună. Mulțumesc de fapt pentru toate mesajele, pentru că în toate sunt o lecție, le citesc, răspund și eu când apuc. Sunt om și am și eu o viață de trăit în afara YouTube-ului și voiam să mai menționez ceva. Oricât de măgulitor ar putea părea, vă rog din suflet, mesaje de genul că sunt mai bună sau sunt mai nu știu cum, mai nepricepută, să spunem, ca alte doamne, femei sau bărbați din această comunitate. Pe mine nu mă ajută, pentru că eu nu concurez cu nimeni, nu o voi face niciodată. Din contră, vă rog să vă raportați în următorul fel, dacă puteți, la activitatea creatorilor de conținut din YouTube. Nu îi mai comparați, pentru că fiecare este unic în felul său și mai mult decât atât. Eu știu cât de mult muncesc eu în spate și cât de puțin se vede într-un clip ca și muncă. Fiecare om alocă timp, folosește resurse, energie, facturi, investește în lumini, în treburi și o face atât cât se pricepe sau atât cât are în acest moment deschiderea, pentru că fiecare om are o călătorie, un drum în viață. Încercați să nu judecați. Dacă nu rezonați cu cineva, mergeți mai departe, dar eu vă anunț pe această cale că nu sunt competiția nimănui, nu voi fi niciodată, ba din contră salut și respect întreaga comunitate pe care de altfel nici nu o cunosc spre rușinea mea, pentru că nu am timp, dar în mine ceilalți nu vor găsi o competitoare. Eu singurul om cu care concurez sunt eu însămi, să fiu eu mai bună ca mine și atât. Niciodată n-am concurat cu nimeni, nici în școală, nici la serviciu, nici nicăieri. Eu am fost aliatul tuturor și am oferit respect și am înțeles că umbrele noastre, dacă se întâlnesc, nu se ceartă. Drept urmare, noi de ce am face-o? Voiam să știți părerea mea în legătură cu aceste lucruri. Nu concurez cu nimeni, nu mă interesează cine e bun, cine-i priceput, cine nu-i priceput. Fiecare om are drumul lui, are talentul lui, are gândirea sa, are locul său pe planetă. Cam atât voiam să vă spun și dacă mă urmărește vreo colegă din comunitate, mi-ar plăcea cu drag să știu. Îmi poate trimite pe mail gândurile, mesajele și așa mai departe. Deci eu respect comunitatea și fiecare om în parte și nu mă interesează și nu sunt interesată de cine ce face și de nebunii de genul acesta. Credeți-mă că n-am nicio treabă cu asta. Să vedem. Relații, plan material, plan emoțional. Mi se pare că dacă lumea ar fi un pic mai empatică și mai liniștită, așa ne-ar fi mai bine. Concurăm cu cine concurăm, că nu concurăm cu nimeni, înțelegeți, niciodată. Niciodată. Este o traumă a energiei trecute, este, în fine, multe de spus. Energia momentului prezent ne aduce curățare, iată, ca și ieri. Curățare de tipare vechi, curățare la nivel mental, curățare la nivel de corp fizic. Trebuie să ne alcalinizăm corpul, să mâncăm sănătos. Apă, cu lămâie pe stomacul gol dimineața, apă ușor călduță, ne ajută, ne energizează. Comunicare, gemeni. Putem face călătorii, poate se deblochează ceva ce are legătură cu o călătorie, cu comunicarea. Se deblochează o comunicare cu cineva care este la depărtare, este într-o călătorie, deși văd că nu în același oraș sau cel puțin distanța este mai scurtă între voi.
nu se poate, ca și ieri. Acord la nivel de relații, un echilibru la nivel de relații. Cumva, dacă aveți provocări la nivel de relații și știu că le aveți, că altfel nu v-ați uita, să știți că este un moment bun prin care puteți să aplanați conflictele, dacă le aveți acolo, prin emoții, prin a vă recăpăta stabilitatea emoțională. Vedeți, o curățare. Acesta este lemn sfânt de Palo Santo, care curăță aura. Și aici am racul. În zona pieptului puteți avea un blocaj energetic, un blocaj emoțional și Marte acum intrând în rac, s-ar putea să dea năvală și să vă simțiți foarte emoționali, să plângeți sau treburi de genul acesta, sau să descoperiți că ați avut acolo, ați ținut foarte mult în interiorul vostru emoțiile și să nu faceți vreo implozie sau explozie sentimentală, emoțională. Puteți avea legătură, da, cu cineva din Balanță, cu cineva din Rac, cu cineva din Gemeni, dar nu numai. Emoțiile acum pot crește, se pot stabiliza. Puteți vedea acțiune pe zona aceasta emoțională a iubirii și productivitate, din nou racul 8. Cu cât sunteți voi mai stabili emoționali, cu atât mai bine vă va fi în relație. 8, pentru că am 4 și 8, deci se dublează energia. Cu cât sunteți mai liniștiți la nivel de suflet, cu atât vă va fi mai bine. Cu ce au legătură aceste lucruri? Copilul, cu puritatea, cu naivitatea, cu a fi jucăuș, a fi pur, a fi nelimitat, a fi necondiționat. Poate și cu al vostru copil sau cu ai voștri copii, sau poate cu ceva din copilărie. Vedeți că trebuie să curățăm emoțional ce ni s-a întâmplat în copilărie pentru a putea avea la maturitate o viață bună, pentru că dovleacul este un simbol al recoltei tomnatice, deci la maturitate. Și aici am Domnul care este cu capul plecat. Cineva poate să se fi comportat sau ar fi putut sau s-a comportat ca un copil și acum cumva stă pe loc și ascultă. Este dispus să încaseze într-o formă amuzantă, să spunem, consecințele acțiunilor sale trecute. Cineva se uită către voi, s-ar putea să fie pe loc, într-o stare foarte analitică, într-o stare foarte introspectă și să plănuiască o nouă bază sau să verifice baza sau să-și pună niște întrebări din acestea existențiale despre ce simte și ce are de făcut de acum înainte în legătură cu voi. La nivel de relații, Magicianul, Regina de monede, Nebunul și Temperanța. Aveți 3 arcane majore și Regina de monede, care vorbește despre armonie, despre a face pentru partenerul meu lucrurile necondiționat. Regina de monede, în egală măsură, să știți că dintre toate reginele, dintre toate cărțile de curte, cum se numesc în tarot, este cea mai dinamică, este cea care controlează cel mai bine regatul, este cea care știe cel mai bine mersul lucrurilor, care face ca întregul regat să funcționeze cel mai bine și dincolo de faptul că ea se sacrifică, ea nu se sacrifică, ea este cea fără de care regatul, relația, casa, masa nu ar merge. Și atunci voi trebuie să găsiți o armonie între mentalul vostru, emoționalul vostru și dorința voastră de a face lucrurile, pentru că aveți și emoție și mental, le puteți manifesta. Foarte mulți dintre voi aici sunteți în fața unei mari realizări, a unei călătorii, a călătoriei vieții voastre. Plecați într-o călătorie care are legătură cu relația sau începeți o nouă relație sau începeți relația din trecut, dar la un alt nivel, așa cum trebuie, tradițional.
Puteți avea de face aici cu cineva care poate în trecut a stat în afara căsniciei sau nu s-a interesat de viață și dintr-o dată a avut un soi de realizare: măi, dar eu ce fac aici? Cum contribui la acest rol al meu, la acest cuplu, în această casă, și cineva își schimbă abordarea, își schimbă perspectiva față de relația voastră și lucrurile se stabilizează și se echilibrează. Să vedem cine. Regina de bâte, cineva care s-a comportat vulcanic, cineva cu care voi, am nodul sud aici, ați avut o relație karmică, fie face parte din trecutul vostru, din această existență, fie face parte din trecutul vostru, din altă viață. Am culoarea portocaliu care are legătură cu chakra sacrală, cineva cu care ați avut o chimie desăvârșită, cu care ați avut idile, romanțe. Este multă energie sexuală aici și multă energie pasională, cineva care vă vede foarte atrăgător sau cineva la care v-a rămas gândul de cum l-ați văzut sau de cum ați văzut-o. Are legătură cu copilul, are legătură cu emoția aceea pură și cu fluturi în stomac. Dar persoana respectivă a emis, fără voia sa, poate sau intenționat, nu știm, nu acuzăm, acest gen de energie sexuală tocmai pentru a vă debloca creativitatea sau prin acest mod voi v-ați conecta cu această persoană în primă fază. Vedeți, karmic, v-am spus, de prin alte vieți din trecut, posibilitatea de a reveni. Dar în primul rând s-ar putea să reveniți la nivel mai erotic așa sau să renască pasiunea, flacăra acolo, focul, nu apa, în primă fază. Și posibil în trecut cineva să fi depins de voi sau voi să vă simțiți, să vă fi simțit ca un copil în preajma acestui om, poate neputincios sau neputincioasă. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, sunteți în fața unui nou început, la un alt nivel, cu cineva din trecutul vostru, cu cineva pe care l-ați cunoscut acum foarte mult timp, cu cineva din copilărie. Se sudează mai mult relația, se echilibrează mai mult relația aici. Pentru alții dintre voi, voi veți fi foarte atrăgători, văd o schimbare de look care are legătură cu tinerețea voastră, vreți să vă aranjați, să fiți mai atrăgători, aveți mai multă grijă de voi, iar acest lucru să știți că vă va face foarte vizibili. Asul de monede, un început stabil. Eu nu încurc energia pentru că nu o manevrez eu, energia spune un început stabil, o șansă nouă. Da? Cineva analizează foarte bine. Pentru unii dintre ei așteaptă să curețe o situație din viața lor care i-a îngenunchiat, un acord, o căsătorie poate, sau o promisiune din trecut, o relație din trecut care i-a zdruncinat la nivel emoțional, dar văd o căsătorie sau ceva stabil cu cineva cu care au stat în casă, încheie această situație și naște, da, energia, o nouă posibilitate pentru ca voi doi aici să o luați de la început, să fiți ca niște copii. Pentru alții dintre voi, singurul hop pe care această persoană îl are este faptul că are copii. Aceste căi sunt nebănuite. Luna. Lucrurile vor ieși la suprafață, energie feminină puternică, racul puternic, casa puternică. Deci toate lucrurile care au blocat până acum, posibil pentru unii dintre voi, conexiunea, au avut legătură cu casa sau au avut legătură cu cineva care este mamă sau poate cu mama sau poate voi în subconștient aveți un tipar din acesta, căsătoria, viața, familia trebuie să fie așa și doar așa. Luna, poate până acum ați fost în spatele ușilor închise, ați știut doar voi, ați avut o relație secretă cu cineva din trecut, care în sfârșit ajunge în lumina soarelui. Văd și un leu aici puternic. Călătorie. Poate făceați drumuri să vă vedeți. Dar acum, după cum vă spuneam, este o echilibrare, un nou început. Porniți la un nou drum. Unii dintre voi s-ar putea să porniți la un nou drum convinși că la
ceas de seară lucrurile pentru moment funcționează mai bine și acesta este modul vostru de a face lucrurile sau posibilitatea prin care acum vă puteți întâlni, dar este în regulă și așa. După cum spuneam, căile sunt nebănuite. Ce mai avem aici? O casa 8-a, da? S-ar putea să experimentați pasiune. Casa 8 este casa sexualității. Să aveți o întrevedere foarte, foarte pasională cu cineva care, atenție, să nu vină cu moștenitori în cazul în care nu vă doriți, să aveți grijă. Bun, ca semne astrologice, aici avem Gemeni, Capricorn, Săgetător, Pești, Leu, Scorpion, toate semnele de pământ, Pești sau Rac și cam atât. Fecioară, Capricorn, Taur. Pe planul material, frumos și aici, 2 de cupe, eremitul, 2 de monede și 3 de bâte. Aveți o alegere de făcut pe care ați cântărit-o deja foarte bine, ați făcut un pas înainte să vă înălțați, care să vă schimbe statul de plată, care să vă mărească venitul și veți semna, veți bate palma cu un nou angajator sau cu angajatorul actual care fie vă dă mai multe responsabilități, fie vă reglează venitul și acest lucru se întâmplă. Este pe punctul de a veni către voi manifestarea pentru ca voi să celebrați acest lucru. Pentru alții dintre voi s-ar putea să lucrați cu persoana voastră iubită care acum analizează posibilitatea de a își lua un serviciu nou și poate voi vă măcinați puțin că nu vă mai vedeți zilnic. Pentru alții dintre voi văd că vorbiți cu un contabil sau aveți neapărat nevoie să vorbiți cu un contabil dacă aveți firma voastră în legătură cu contractele pe care le-ați avut, pentru că veți avea nevoie să faceți acest lucru cât de curând. Văd luna mai aici. Alții dintre voi aveți mai multă nevoie de rigurozitate la nivel financiar, pentru că s-ar putea să aveți așa o mână largă, să cheltuiți ca un copil și vin vremuri grele, oameni buni peste noi și trebuie să fim mai așezați. Avem 8 de monede, lucru, deci manifestați bănuți în viața voastră. Da? Manifestați o reglare de conturi, manifestați o reglare de salariu, manifestați o reglare a pensiei, nu știu ce mai legiferează guvernanții ăștia ai noștri și vă veți simți foarte bine, 9 de cupe. Veți obține lucrurile pe care le doriți, aduceți bucurie aici la nivel financiar pentru voi, inclusiv un serviciu nou se poate să fie, iar alții dintre voi aveți nevoie de contabil pentru că doriți să porniți ceva independent. La nivel de plan emoțional, 4 de monede, justiția, 5 de monede și cavalerul de cupe. La nivel emoțional, dacă vorbim despre relație, ați fost într-o relație karmică care v-a limitat și pentru care a trebuit să luptați mult. V-a limitat, ați experimentat niște lucruri acolo de prin alte vieți la nivel de iubire. Pe de altă parte, acum la nivel de relații se închide această limitare, da? Vine justiția aici, care este cartea balanței, Venus. Venus intră în Taur, a intrat deja în Taur și stabilizează un pic mai mult lucrurile și puteți vedea ceva concret, da? Venus în Taur este la ea acasă. Pe de altă parte, aici la nivel emoțional vă stabilizați la nivel de finanțe, dar și la nivel de relații, pentru că în sfârșit vedeți o îmbunătățire a emoțiilor, fie vă simțiți voi mai bine, fie veți primi niște vești bune sau veți primi niște cuvinte frumoase, veți simți o energie bună care vă ajută. S-ar putea pe la coloana așa să aveți provocări care sunt legate de modul în care voi ați acumulat trăirile, emoțiile, sentimentele în viața aceasta și trebuie să vă eliberați
emoțional de ce nu vă mai servește pentru a putea avea armonie și în corpul fizic. Opt de bâte. Există mișcare și comunicare. Dacă ați fost până acum privați de comunicare cu persoana voastră iubită, dintr-o dată, persoana voastră iubită, dacă înainte nu v-a scris 3 luni, acum vă va scrie de 3 ori pe zi. Unii dintre voi, da? Nu toți. Asul de monede. Voi ați apărut acolo ca regina de bâte. Cineva s-a uitat peste pozele voastre sau pe mediile de socializare și a văzut, nu știu, că v-ați pieptănat diferit sau că v-ați cumpărat ceva frumos, pentru că vorbim despre Venus în Taur, sau aura voastră a fost așa cumva misterioasă și iubitoare și s-a activat. Pur și simplu s-a activat, iar acest as de monede aici vine cu rescriere, am mai vorbit despre el, are 10 floricele. Ați stârnit interesul cuiva cu care voi poate ați mai avut de-a face sau pur și simplu vă treziți cu cineva care a fost fascinat de voi și vă scrie. Dar este rost de armonie aici și de ceva serios. De ceva serios. Pentru alții dintre voi văd că s-ar putea să aveți așa cumva o idilă cu cineva, dar cu cineva pe care voi îl considerați mai jos, fie ca statut financiar, fie intelectual, fie. Sugestia energiei este să nu judecați, ci să mergeți cu fluxul organic al vieții, pentru că s-ar putea să fiți surprinși. Ce mai avem aici? Pentru asul de monede o carte. Eremitul, cineva foarte analitic, cineva care pare într-un anume fel, dar el de fapt este foarte deștept, foarte introspect, foarte analitic. Sau voi s-ar putea să fiți cumva critici cu lucrurile care se prezintă și să nu le luați în seamă și apoi să regretați, vă spun, să regretați. Din nou se repetă fecioara la nivel de timus, da? Deblocați energia din corpul vostru și vă veți simți mai bine și atunci vă puteți elibera, vă puteți curăța și la nivel de colon și la nivel de intestine, de lucrurile și de emoțiile care nu v-au mai servit și dintr-o dată să vedeți că aveți mai multă vitalitate. Talismanele. Acceptarea aceasta emoțională și curățarea vă va face foarte mult bine. Iată, am bufnița, ceva ce se întâmplă noaptea, vorbim noaptea. Poate ascundem, poate nu ascundem sau poate ne folosim intuiția, dar este sub un omen, sub un talisman, sub un aspect favorabil această acceptare a voastră care are legătură cu iubirea și cu dragostea, pentru că face parte din drumul vostru în viață și din evoluția voastră, relația la care voi vă gândiți. Avem inițialele R, D, G, J, M, ceva ce poate fi roditor. Din nou am un manager, din nou am ceva legat de mașini și de Jupiter. Dacă aveți o afacere, acum veți vedea prosperitate sau vedeți o creștere la nivel de activitate profesională, indiferent de ce faceți voi. Văd pe cineva care frământă pâine, poate nu are legătură cu talismanele, pur și simplu așa am văzut. O furie aici, vă să știți că vă face rău dacă vă simțiți așa din stomac rău, știți cum sunt stările acelea, este de la furie, aveți grijă, aciditate la stomac, mai este aici, cineva vă roagă să acceptați sau cineva vă cere iertare sau cineva vă roagă și vă spune ai încredere în mine, ai încredere în mine. Asta este ce aud. Vă eliberați din 8 de spade, dintr-o constrângere, iată, se înclină balanța în favoarea voastră și veți fi bine. Vă mulțumesc tare mult, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu drag data viitoare. Vă îmbrățișez, pa, pa!